Multe teme, dar aș începe cu o veste foarte bună pentru toți cetățenii Craiovei care interacționează într-un fel sau altul cu Primăria Municipiului Craiova, și anume că începând de astăzi este gata portalul de servicii electronice. Ce înseamnă mai exact acest portal de servicii electronice? Este un instrument electronic pus la dispoziția cetățenilor pentru a facilita depunerea de petiții și solicitări pentru emiterea actelor administrative. Portalul funcționează ca un ghișeu virtual, în cadrul căruia întreaga procedură se realizează online, de la depunerea solicitării până la emiterea documentului electronic, validat printr-o semnătură electronică. Ce fel de solicitări pot să fie depuse? Este vorba despre certificatul de urbanism, certificatul de nomenclatură stradală, PUZ sau PUD, certificatul recenzat, autorizații de liber acces în centrul istoric sau în Parcul Nicolae Romanescu sau în zonele A și B ale municipiului Craiova, autorizații de branșamente și utilități, autorizații de spargere de stradă, acorduri și autorizații pentru agenții economici, adică acord de funcționare, acord de ocupare temporară a domeniului public, autorizație de alimentație publică, documente privind registrul agricol, documente specifice activității de taximetrie, cazier de conduită profesională, înscriere pe lista de așteptare, documente din arhiva instituției și multe altele. Vreau să menționez că autorizațiile de construire nu se emit prin acest portal. Rămânem pe aceeași procedură pentru că este vorba de o prevedere din legislația existentă. Documentele se eliberează electronic și vor fi comunicate tot în cadrul acestui ghișeu virtual din cadrul portalului, vor fi validate prin semnătura electronică. Cum se efectuează plata serviciilor? Se efectuează prin aceeași soluție ca și ghișeul.ro. Ce este nou față de depunerea online a documentelor de până acum? Formularele sunt predefinite în portal, iar datele personale se autocompletează. Există un chat cu care se poate interacționa cu funcționarii din Primăria Municipiului Craiova. Portalul permite atât depunerea de solicitări cât și primirea documentelor exclusiv electronic și se păstrează de asemenea istoricul solicitărilor. Pentru o prezentare foarte clară a acestui portal, o să-l las pe colegul meu, domnul director Claudiu Popescu, cel care s-a și ocupat de acest proiect, ca să înțeleagă toată lumea despre ce este vorba. O să intru direct în prezentarea aplicației, care o aveți prezentată acolo. Este o interfață pe o platformă web. Până la autentificare, este foarte important să știți că, practic, toate serviciile pe care sunt disponibile în cadrul platformei sunt disponibile după autentificare. Deci este nevoie să vă autentificați. Singurul serviciu care este disponibil fără autentificare este acest serviciu de căutare sau verificare document, pe baza numărului de înregistrare primit a anului și a codului de acces care se emite la înregistrare. Portalul este accesibil de pe site-ul primăriei. Am pus niște bannere aici, eportal.primariacraiova.ro. De asemenea, este disponibil aici la secțiunea de e-servicii. A fost înlocuită, practic, vechea aplicație de depunere online cu acest portal care vine, așa cum preciza și doamna primar, să completeze vechea soluție cu mai multe facilități. O să fac o scurtă simulare după ce se trece de partea de autentificare, care arată în felul acesta. După introducerea datelor, solicitarea trebuie validată de către funcționari din cadrul primăriei. Validarea se face prin intermediul adresei de e-mail care se completează în machetă. Deci se face practic o verificare a adresei de e-mail introduse și a datelor. După autentificare, aplicația arată
în felul următor. Deci avem aici un birou de lucru. De asemenea, aplicația permite și are și o funcționalitate de spațiu virtual privat, astfel încât aici am posibilitatea de a-mi salva anumite documente pe care să le pot folosi ulterior pentru depunerea de documente. Eu, de exemplu, mi-am încărcat o copie a actului de identitate pe care dacă o accesez de aici, o pot folosi pentru depunerea de solicitări. Aici, de asemenea, se pot adăuga multe documente, actul de proprietate sau, eu știu, alte documente care sunt necesare pentru depunere. Aici avem partea de adaugă solicitare și sunt cumva grupate pe domeniul de interes solicitările care pot fi încărcate prin intermediul platformei. Și după cum vedeți, avem de la Direcția de Urbanism, adeverință de intravilan, cerere pentru apartenență teritorială a terenului, recepție lucrări, certificat de recenzat, mai multe categorii de documente care sunt disponibile. De asemenea, pe partea de monitorizare transport și siguranța circulației avem partea de autorizări de acces pentru Parcul Romanescu, zona A, B, centru istoric, de asemenea categorii de documente pentru partea de taximetrie și mai multe astfel de documente. Eu am făcut un test mai devreme și vreau să vă arăt ceea ce e practic cel mai important și ceea ce este adus nou față de vechea aplicație de depunere online, care facilita practic decât depunerea documentului și aceea adică trebuia să facem fotografii inclusiv la cererea pe care o aveam codificată pentru tipul de solicitare. În momentul acesta toate solicitările au fost definite în aplicație. În momentul în care sunt validat și aplicația mă cunoaște, mi se autocompletează datele introduse, deci nu mai trebuie să completez de fiecare dată pentru fiecare solicitare datele mele, iar ulterior pașii urmează solicitarea, rubricile cererii pentru respectivul act solicitat. Deci nu trebuie să completez o cerere de mână și pe urmă să fac fotografie să o atașez. După parcurgerea întregului formular, am aici un model, așa ar arăta cererea, deci este autocompletată cu datele mele, cu documentele pe care le atașez ca și document justificativ și ea va fi semnată în cadrul portalului printr-o semnătură electronică. Dacă merg aici, după ce o să vă arăt exact un circuit pe care l-am făcut mai devreme, am depus o solicitare pentru o autorizație de liber acces în centru istoric. Aici am dovada faptului că am depus documentele justificative și ele sunt evidențiate în această imagine. Spunea doamna primar, amintea de acel chat. Acel chat este activ exclusiv pe perioada în care solicitarea este validată, pentru că solicitările încărcate în aplicație înainte de înregistrare, trebuie validate de către personalul instituției. Și aici avem un exemplu în acest sens. Pentru validare, colegii au verificat documentele și au considerat faptul că actul de identitate, documentul încărcat de mine, nu este lizibil. Se solicită practic acest lucru, eu am atașat o copie lizibilă și bine, asta este un document de test. Îl încarc direct în chat. Deci, practic, am din start o reducere a timpului pentru că nu mai trebuie să fac un răspuns omului, să-i spun că solicitarea nu poate fi soluționată întrucât nu sunt lizibile anumite documente. După ce se trece de această etapă, solicitarea și după verificarea se constată că toate documentele sunt corecte și solicitarea este corect formulată,
am primit deja, se schimbă statusul solicitării și primesc număr de înregistrare. Ce este foarte interesant, pe tot parcursul acestei comunicări, eu sunt notificat de fiecare dată, prin e-mail și prin SMS, de statusul solicitării. Astfel, dacă intrăm aici, am văzut, putem observa că solicitarea a fost încărcată, deci asta ar fi prima notificare. După ce aici mi se solicită completarea solicitării și din nou sunt notificat și prin SMS și prin adresa de mail pe care eu am dat-o ca și în formularul meu de înscriere. Din nou, aici am dovada înregistrării, da? Deci sunt notificat pas cu pas și de asemenea aceste notificări îmi vin și pe SMS. Deci nu pot să spun că nu am știut că trebuie să modific solicitarea sau nu, practic nu mai trebuie să verific statusul cererii pentru că este în permanență o notificare în acest sens. Iar la final, aici, după ce se lucrează solicitarea mea, am fost din nou notificat și mi se spune că a fost rezolvată favorabil. În acest moment am autorizația de acces solicitată, primită în cadrul portalului și ce aveți aici în dreapta este un cod QR care poate fi scanat. Asta este o metodă de verificare a veridicității actului. Să zicem că mi se solicită de către poliția locală autorizația, poliția locală poate să scaneze cu telefonul acel cod QR. L-am scanat cu telefonul și automat mi s-a deschis și pe telefon ca o verificare a faptului că acel document este valid și emis de către Primăria Craiova. Pentru că această aplicație este dezvoltată în proiectul ARCA, țin să menționez faptul că aveți aici rezultatele proiectului. Pe lângă acest portal de servicii, suntem în derulare cu un contract de retrodigitalizare a arhivei istorice, care în momentul acesta am primit feedback de la cei care implementează, suntem la undeva la 990.000 de documente, de documente scanate. Au fost achiziționate de asemenea semnături electronice în cadrul acestui proiect pentru a putea utiliza serviciile portalului pe care l-am prezentat. Au fost de asemenea instruiți funcționari din cadrul primăriei. De asemenea, un contract care se află în derulare vizează modernizarea site-ului oficial al Primăriei Municipiului Craiova. Deci, în lunile următoare vom avea un nou portal al Primăriei Craiova, complet modernizat și cu accesibilitate pentru persoanele cu dizabilități și multe alte funcționalități noi. A fost de asemenea actualizat sistemul de management documente astfel încât să poată fi integrat cu această aplicație de servicii. Și, nu în ultimul rând, este vorba de acel sistem online de colectare și votare a proiectelor propuse pentru legea 350 privind regimul finanțelor nerambursabile, care, ce-i drept, a parcurs o etapă mai lungă de când a fost lansat în achiziție, dar cred că în 10 zile, conform spuselor colegilor de la achiziții, vom semna contractul. Deci, putem în cursul anului 2022 această procedură să o facem exclusiv online, conform regulamentului pe care l-am modificat. Pe lângă partea de servicii, în cadrul proiectului au fost achiziționate și echipamente hardware și licențe. Servere, echipamente storage, backup, echipamente de comunicații, scanner profesional, desktop și multe alte licențe pentru toată aparatura achiziționată.
Aș vrea să vă mai dau o veste bună și anume că începând de astăzi s-a semnat procesul verbal de delimitare a unităților administrativ-teritoriale Craiova și Șimnicu de Sus. Împreună cu domnul primar am reușit să deblocăm o situație care era foarte deranjantă pentru locuitorii care se aflau la limita dintre cele două localități, în sensul că puteau să aibă casa pe Craiova și terenul din curte pe Șimnic. De asemenea, de câte ori vreau să-și introducă utilitățile cu gazele, au fost cele mai mari probleme, tot din cauza acestei probleme nerezolvate, nu reușeau să semneze contractele. Practic, putem să spunem că începând de acum, Craiova își mărește suprafața cu 250 de hectare de teren. Am preluat de la Șimnicu de Sus mai multe tarlale, 134, 126, 125, 199. Pe aceste tarlale noi vom putea construi orice, de la blocuri, parc industrial până la case pentru oameni. Terenurile sunt în intravilanul Craiovei, deci este clar că sunt zone pe care se va trebui să le eliberăm în perioada următoare certificate de urbanism ca să poată să se extindă suprafața construibilă a orașului Craiova. Din punctul acesta de vedere, cred că nu putem să fim decât foarte mulțumiți. Vreau să vă spun de asemenea că încercăm ca luna aceasta să semnăm împreună și cu cei de la Primăria Podari, unde și acolo vom extinde de asemenea suprafața municipiului Craiova și mai mult decât orice ne interesează faptul că vom putea în sfârșit să lucrăm pe canalul de la Râului, să-l casetăm, pentru că așa cum știți, partea casetată până acum este cea de pe domeniul public al municipiului Craiova. Cealaltă parte se află pe Podari și până acum n-am putut să facem niciun fel de investiție. Dar, în sfârșit, pe fonduri europene putem să facem acest lucru, iar pentru locuitorii din zona Popoveni, iarăși este o veste foarte bună, pentru că erau în aceeași situație, practic, precum cei de la Șimnicu de Sus, cu o parte a terenului pe Craiova, o parte pe Șimnic. Uneori erau în situația în care trebuiau să plătească taxele și impozitele către ambele primării, deși nu era un lucru normal. Și a treia veste pe care vreau să vă dau este că suntem pregătiți pentru a începe anul școlar. Aș vrea să vă spun și care sunt curțile școlilor care au fost asfaltate anul acesta și, bineînțeles, cu bazele sportive refăcute. Este vorba de școala gimnazială Elena Farago, Gheorghe Bibescu, Mihai Eminescu, Nicolae Bălcescu, Ion Creangă, Cernele, școala 38, Țițeica, Mircea Eliade, Sfântul Gheorghe numărul 23, Nicolae Romanescu, Liceul Constantin Nițescu, adică Liceul de Chimie, Traian Vuia, Charles Logie, Henri Coandă, Liceul Auto, Colegiul Nicolae Titulescu, Liceul Tudor Arghezi, Colegiul Pedagogic Ștefan Velovan, Liceul de Artă, Liceul Energetic, Liceul Constantin Brâncuș, Liceul de Industrie Alimentară, Seminarul Teologic Ortodox, Liceul Transportul Căi Ferate CFR și Liceul Voltaire. Practic, toate aceste unități de învățământ au, la ora actuală, baze sportive noi. De asemenea, este important de menționat că sunt câteva unde încă mai lucrăm, dar vom ieși cu siguranță cu zonele asfaltate înainte de începerea anului școlar și mă refer aici și la școala primară numărul 27 din Popoveni, Anton Pan, școala din Mofleni. Și, de asemenea, vreau să vă spun că sunt două curți școlare care nu vor fi asfaltate anul acesta din considerente care nu țin neapărat de noi, în sensul că la liceul economic nu se poate intra pentru că baza sportivă se află construită pe un zid de sprijin care va trebui să fie foarte bine consolidat, pentru că altfel utilajele nu au cum să intre pe această bază
sportivă și va trebui să facem întâi consolidarea zidului, după care urmează să asfaltăm și baza respectivă și de asemenea la liceul Petrache Trișcu nu am putut să intrăm în această perioadă pentru că acolo s-au făcut foarte multe lucrări la exteriorul clădirii și nu mai avem timpul fizic ca până la data de 13 septembrie să finalizăm și această curte. Iarăși, cred că ar fi important de reținut că au fost foarte multe fațade care s-au refăcut în această perioadă. Este vorba de școala gimnazială Elena Farago, Nicolae Bălcescu, liceul Eric Coandă, liceul Auto, liceul Petrache Trișcu, colegiul pedagogic Ștefan Velovan și de asemenea liceul Constantin Brâncuș. Iarăși am reușit anul acesta ca foarte multe curți ale școlilor să le deschidem către public. Din păcate, sunt încă directori care nu reușesc să înțeleagă faptul că primăria face investiții în aceste școli nu doar pentru elevi, ci și pentru copiii din cartier sau chiar pentru elevi după finalizarea cursurilor școlare, astfel încât suntem obligați să venim cu un proiect de hotărâre de Consiliul Local în luna septembrie, prin care să spunem foarte clar că aceste școli vor fi deschise publicului după cursurile școlare, astfel încât toată lumea să poată să le folosească precum baze sportive și de asemenea suntem în proceduri de achiziție cu foarte multe componente necesare pentru terenurile de sport. Iarăși ar fi important de știut că în sfârșit am finalizat licitația pentru școlile care beneficiază de finanțare pe BERD. Este vorba de 6 școli, Sfântul Gheorghe cu cele 2 structuri, numărul 23 și 24, Grădinița Pinocchio, Castelul Fermecat, tot grădiniță, Grădinița Paradisul Copiilor, Școala Gimnazială Ion Creangă, Școala Gimnazială Ion Creangă, dar structura care se referă la Grădinița Voinicelu și Colegiul Național Nicolae Titulescu. De asemenea, pe fonduri europene avem în derulare, suntem în fază foarte avansată, în sensul că pentru Mircea Eliade, școala Mircea Eliade 22, urmează să construim o sală de sport și procedura de licitație este aproape finalizată. Probabil că la sfârșitul acestei săptămâni vom semna contractul pentru execuția de lucrări, deci lucrările pot să înceapă. E într-adevăr destul de dificil pentru că într-o perioadă de 2 ani de zile va trebui să se lucreze în curtea școlii și va fi destul de deranjant, dar cred că este foarte important până la urmă ca elevii să beneficieze totuși de o sală de sport cu condiții europene și de asemenea vorbim despre școala Țițeica, unde se construiește un alt corp de clădire și avem și o sală de sport. Suntem iarăși într-o procedură de licitație, avem 4 oferte depuse și cât mai curând vom semna de asemenea și acolo contractul pentru execuție. Iarăși este important de știut că s-a schimbat mobilierul școlar în 11 școli anul acesta. Este vorba de școala Ion Țuculescu, Anton Pan, Alexandru Macedonski, Elena Farago, Nicolae Bălcescu, Gheorghe Țițeica, școala Decebal, Liceul de Arte Marin Sorescu, Colegiul Ștefan Velovan, Colegiul Frații Buzești și școala gimnazială Mihai Viteazu. Mai avem încă mobilier școlar, așteptăm de la directorii de instituții ca să vină să facă solicitări către Primăria Municipiului Craiova pentru a se schimba acest mobilier școlar. Și cred că iarăși o veste importantă pentru toți cetățenii Craiovei, nu numai pentru cei care au copii în anumite școli, este aceea că reușim să deblocăm traficul în niște zone foarte aglomerate. Așa cum ați putut observa, în momentul în care am introdus transportul școlar la Tăraveda și la școala numărul 2 Traian, s-a descongestionat toată zona respectivă, se circulă fluent acum pe Principatele Unite și pe Brâncuș și începând de anul acesta vom introduce transport școlar pe o altă zonă, iarăși foarte aglomerată a Craiovei, unde sunt cele 2 colegii importante, Elena Cuza și
Carol I. Probabil că nu se va întâmpla acest lucru în prima săptămână, pentru că după ce copiii se vor întoarce din vacanță, va trebui ca împreună cu conducerea școlilor să identificăm care sunt copiii care vor să beneficieze de transportul școlar și, bineînțeles, de unde sunt stațiile din care să fie luați acești copii și aduși la școală. Este vorba de copiii care sunt în clasele 1-4, ca să fie foarte clar. Deocamdată nu ne permitem, cu numărul de autobuze pe care le avem la dispoziție, ca să facem în tot municipiul Craiova, dar avem și o veste bună. În sfârșit s-a modificat legea achizițiilor în sensul în care ne permite acum să semnăm contractele, chiar dacă sunt încă în instanță la faza a doua a instanței, la apel putem să semnăm contractele. Deci dacă s-a câștigat în prima instanță și există de asemenea o decizie a CNSC-ului care dă dreptate primăriilor, atunci acestea pot să semneze contractele respective. Noi suntem într-o procedură pentru 30 de autobuze noi de achiziționat și putem în sfârșit să semnăm contractul, ceea ce se va și întâmpla săptămâna aceasta, astfel încât să putem să extindem transportul școlar în tot municipiul Craiova.